Bun. Tot nu-mi stă ăsta. Deci care-i faza? O să avem un copil. Super felicitări. Felicitări, acum ne lași puțin că nu-i Cu femeie. Victor. Nu pot să... Cu Victor ce? O să avem un copil. Stai mă, nu înțeleg. Care e Antonia? Poți să ai copil cu ea? Ce? Cu tine vorbesc cu tine. De unde știu? Dă-mi vreo sopă. Ești jos, bă, nenorocitule! Când ai fost tu plecat anul trecut în Turcia cu fetele, el a stat toată săptămâna la mine. Am fost și 2 zile la Sighișoara și ne-am tras-o ca nevul mediu. Da, da? Vino încoace! Și acum ți-ai venit să zici la nunta mea, mă, cu ciri și cu spectatori! Da, na, acum mi-a venit. Mamă, te rog eu frumos! Înțelegi odată, Bianca, liniștește-te. Bianca, gata, potolește-te! Dacă mai scoți un sunet, te arunci pe tine! Vă rog mult de tot, vă dau 100 de lei, mă duceți de aici? S-a făcut. Totuși există iubire și totuși există Totuși e starea de veche. Lasă toate fricile și toate luptele să se ducă! Totuși Caută pe femeia asta. Ați văzut-o pe aici? și totuși ceva sunt. Auzi? Vii cu noi la nuntă? Și totuși există. Dacă nu eram cu nevastă mea, te dansam până dimineața. Ai Facebook? Ai plecat de nebună prin stațiune. Iubesc am curaj. De la ce vine Lore? De la Maria. Și mă